Rezumatul episodului 30 din serialul turcesc Vinovați de iubire numai pe Canal D. Han și Bayram o găsesc pe Esra și o duc în apartamentul ei. Când se trezește, ea le povestește că a coborât din cauza că a auzit ceva zgomote de la subsol, dar când a încercat să deschidă ușa, cineva a lovit-o în cap. Nimeni nu o crede, nici măcar Inci. Când Esra insistă asupra sunetelor care vin din subsol, Inci coboară cu ea pentru a evita să o lase singură. Nu găsesc pe nimeni. Han vine și el acolo și are o confruntare cu Esra. Când Gulben începe să întrebe despre Esat, Han le ia în cele din urmă pe Inci și pe Esra și le duce la Esat. Bărbatul a mers pentru câteva zile într-o casă moștenită de la familie pentru a-și limpezi mintea. Esra este ușurată. După ce soțul și soția pleacă, ea îi spune lui Esat că și Gulben este îngrijorată pentru el. Când Esat o duce pe Esra acasă, vorbește și cu Gulben. El îi spune lui Gulben că îi este dor de ea și îi dă întâlnire a doua zi la ceanărie. Tatăl lui Han își cumpără un pian comandând de pe telefon. Chiar dacă Safi insistă să-l trimită înapoi, Han permite în sfârșit să aducă pianul în casă când vede cât de supărat este tatăl său. Safi și Gulben au curățat pianul de nenumărate ori. Bayram îi aduce lui Safi clarinetul lui Naci, care a fost lăsat în camera lui de hotel. Când Safi îi spune să vorbească cu soția lui și să îl trimită, aflăm că Bayram a sunat-o pe fosta soția lui Naci, dar bărbatul nu a mers acolo. Persoana pe care Han a ținut-o la subsol era Naci și l-a ținut acolo pentru a-l convinge să facă tratament. Naci nu vrea să fie tratat. Inci merge la un interviu de angajare la un post de radio condus de un fost coleg de la liceu. Bărbatul o angajează imediat. Atitudinea lor relaxată îl deranjează pe Han, care îi urmărește de departe. Han nu se simte bine și merge la psihiatru, dar medicul îi spune că nu îl poate primi în acea zi fiindcă este foarte ocupat. Han, care nu este obișnuit ca dorințele sale să nu fie îndeplinite, se supără. Apare Anil, cu care s-a certat în timp ce trecea pe lângă el pentru a merge la cabinet. La ieșire, Anil se arată din nou afară. Devine clar că Anil are ceva personal cu el. Han îl întreabă ce problemă are cu el și se oferă să îi dea bani dacă are nevoie, doar să îl lase în pace. Anil îi spune că nu are nevoie de bani, dar, cu siguranță, într-o zi îi va cere ceva. Psihiatrul crede că Anil și Han prezintă tulburări de personalitate similare. Anil se plimbă constant prin fața casei lui Han. Gulben, care se duce la fereastră, îl vede pe bărbat ori de câte ori se uită afară. Începe să se simtă inconfortabil din cauza asta. Când îi spune asta lui Han și descrie persoana care se uită la ferestrele lor, Han își dă seama că acesta este Anil și că el este cel care a lovit-o pe Esra. Le spune tuturor să nu iasă din casă. În timp ce Gulben, care urmează să se întâlnească cu Esat la ceanărie, îi cere lui Inci ajutorul pentru a ieși, ea îi spune surorii ei că este cu Inci la apartamentul de sus și fuge de acasă. Se întâlnește cu Esat. Esat îi mărturisește dragostea lui Gulben. Între timp, Anil a profitat de neatenția de moment a lui Bayram și a intrat în bloc. Bayram îl informează imediat pe Han că Gulben a plecat. Han sună acasă și află de la Inci că Gulben este cu Esat. Gulben se întoarce acasă, dar în timp ce urca scările, Anil o întâlnește și o obligă să meargă pe terasă. În acel moment, Naci a reușit să se elibereze de frânghiile sale din subsol. Nu uitați să vă abonați la canal pentru mai multe videouri.